Bună, dragii mei! Bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi vreau să vă fac o rețetă de celebrare a unei zile onomastice și anume prăjitura confeti, așa se numește. O prăjitură foarte aromată, foarte colorată și așa mai departe. Urmăriți video de la început și până la sfârșit pentru execuție perfectă, pentru ingredientele și modul de preparare. Și avem nevoie de 8 ouă pe care le-am separat. Deci avem 8 ouă mai mărișoare, nu mici, mărimea S, sunt mărimea M, sau chiar și L puteți spune. Aici am cele 8 gălbenușuri, peste care o să pun 30 de ml de ulei. Și voi amesteca puțin, prima dată, aceste gălbenușuri. Adaug un praf de sare și peste albușuri și peste gălbenușuri. Voi combina toate cele 3 și voi pune deoparte gălbenușul. Dumneavoastră spuneți de unde mă urmăriți. Vă pup cu mare drag, oriunde v-ați afla. Arată așa, ca și o maioneză. Îl voi lăsa deoparte. Acum bat cu mixerul, cu puțină sare, aceste 8 albușuri și voi adăuga între 150 și 180 de grame de zahăr. Puneți exact cât vă place de dulce. Bat bezea tare, adăugând în ploaie zahărul. Am bătut bine bezea tare. Acum voi pune peste cele 8 gălbenușuri. Le adaug peste bezea. Amestecate bine dinainte cu sare și ulei. Acum bat bine cu mixerul la viteză mică. Până încorporez gălbenușul și albușul. Am încorporat foarte bine toate ingredientele. Am pregătit și o tavă, 35 pe 30, foarte puțin unsă. Acum adaug peste aceste ouă o esență de vanilie. Voi adăuga 2 linguri de migdale măcinate foarte mărunt, ca și o făină de migdale, mai bine zis. Amestec. Încingesc cuptorul la 180 de grade Celsius. O lingură de mac foarte mărunt măcinat. Amestec bine și macul. Acum, peste toate astea, voi cerne 200 de grame de făină albă cernută, un pliculeț de praf de copt, 40 de grame de amidon de porumb și o lingură de cacao cernută, bineînțeles. Toate ingredientele bine amestecate, cu mișcări așa foarte legere. Din această compoziție voi face 2 blaturi în 2 tăvi egale. Până amestec eu această compoziție de blat, dumneavoastră puteți să vă abonați rețete culinare cu Miha pe YouTube pentru rețete bune, zic eu. Și cine dorește să intre în comunitatea miha.de de pe Facebook este invitat și acolo să se înscrie. Mulțumesc frumos pentru susținere și prietenie. Apăsați clopoțelul pentru a primi notificări la timp despre tot ce face Miha la ea în bucătărie. Trebuie încorporat foarte bine toate cele. Voi împărți aluatul în 2 părți egale. Această compoziție, mai bine zis, de blat. Și o să vă spun cât stă la mine în cuptor. Este gata compoziția mea, așa trebuie să arate. Să curgă puțin, dar să nu fie foarte lichidă. Acum împart compoziția mea în 2 părți egale. Voi pune o parte în tavă, o parte în acest bol. O să pun câte o lingură aici. Trebuie să ne descurcăm și fără cântar. Și tot așa fac până termin tot aluatul de blat din bol. Am pus toată compoziția. Una o voi pune deoparte, iar pe una o voi nivela
pe toată suprafața și voi da imediat și în cuptor. O să vă spun cât a stat la mine în cuptor la sfârșit. Acum voi pune la cuptor și revin în curând. Dragii mei, blaturile mele s-au copt. Așa arată cele două blaturi. Le-am lăsat la cuptor în jur de 30 de minute, 25-30 de minute. Pe ambele le-am copt de aceeași mărime. Le-am copt separat. Acum pe foc o să fac prima cremă. Prima cremă o voi face în modul următor. Într-o cratiță pe foc o să pun unt. Aici am 140 până în 150 de grame, nu mai mult de unt, atâta trebuie. Voi topi acest unt. Trebuie topit în totalitate, după care o să facem altceva. Trebuie să folosiți ingrediente de bună calitate ca să aveți rezultat bun, să vă iasă exact cum trebuie. La temperatura camerei, absolut toate. Peste asta o să pun doar foarte puțină sare. Așa, pentru gust la cremă, pentru orice fel de cremă, eu adaug un strop de sare. De data aceasta vom face prăjitură confeti în stil oriental. Urmăriți video de la început până la sfârșit pentru modul exact de a o prepara. Acum că s-a topit untul, voi adăuga cadaifii. Tăieței din aceștia pe care i-am cumpărat de la un magazin turcesc. O să pun peste acest unt, toți odată, am 500 de grame de cadaifii aici, pe care îi voi lăsa să se prăjească puțin, un pic să fie rumeni, în acest unt. Acum o să adaug 100 de grame de zahăr. Dacă vreți, faceți mai dulce. Eu am cadaifii foarte mici tăiați, dar sunt buni și aceia mai lungi. Așa i-am găsit, așa i-am luat. Mi-a plăcut să fie puțin mai fini acești tăiței. După cum vedeți, ei se zdrobesc. Așa vreau eu să fac această cremă pentru astăzi. Și este excelentă această cremă. O să vedeți până la sfârșit, rămâneți alături de mine. Amestec bine până se prăjește puțin cadaiful cu toate celelalte ingrediente. Imediat sunt gata. Cadaiful meu s-a caramelizat foarte, foarte bine. Foarte fain miroase și arată bine. Așa trebuie să fie. O culoare așa aurie. Imediat o să trec și la cealaltă cremă. Avem două creme de făcut astăzi. Este gata. Aici am o oală în care voi pregăti altă cremă. Așa arată cadaifii de astăzi. Foarte mărunt și bine caramelizat. Îl voi goli într-un bol curat pentru a se răci mai bine. Între timp voi face a doua cremă. Îl pun deoparte și continui. L-am pus într-un bol așa mai mare pentru a se răci mai repede. Acum voi face cea de a doua cremă. Într-o oală pe foc o să pun jumătate din lapte. Aici am 500 de ml de lapte. Voi pune la fiert o parte din lapte. Aici avem o budincă de vanilie. Aici am zahărul pe care îl pun în oala cu lapte. Între 100-120 de grame, dacă vreți mai dulce. Voi amesteca puțin și las la foc mediu pentru a se încălzi și a fierbe laptele. Peste budinca de vanilie o să pun lapte rece. Nu-l voi pune pe tot. Dacă mai trebuie o să mai adaug. O să vă spun la sfârșit cât lapte am pus eu în total. Amestec. Voi mai adăuga 40 de grame de amidon sau puteți folosi și făină, dar nu este același lucru. Amestec foarte bine și amidonul cu laptele rece pentru a nu avea cocoloașe. Apoi îl voi turna în oala cu laptele. Peste această budincă voi pune 2 gălbenușuri de ou și voi amesteca foarte bine și gălbenușul cu budinca și amidonul.
Restul laptelui o să-l pun în oală. Vanilie, un pachet de zahăr vanilat, mai bine zis. Laptele a început să fiarbă, iar acum o să adaug această compoziție în lapte, amestecând în continuu până îmi rezultă o cremă consistentă. Amestec foarte bine pentru a nu face cocoloașe, este foarte important. Focul să fie la mediu, începe să se îngroașe. O să mai adaug lapte pentru că mai este nevoie. Aici am încă 100 de mililitri, o să mai pun. Crema mea este gata. Așa trebuie să arate crema de vanilie. Să curgă, dar nu foarte tare. Am amestecat bine, nu are cocoloașe deloc. Este foarte bună. Perfect. O voi goli într-un bol curat pentru a se răci la temperatura camerei. Acopăr cu o folie și o las la răcit. O să mai am nevoie și de unt, dar o să vă arăt pe parcursul acestui film tot modul de preparare. Acum la copăr și îl dau la rece. Ne vedem în curând și cu umplerea acestei prăjituri. Dragilor, cadaiful meu s-a răcit, așa arată. S-a răcit foarte bine, așa trebuie să fie rece. Acum aici avem 500 de mililitri de frișcă foarte rece îndulcită. Dacă nu aveți frișcă dulce, puneți 50-100 de grame de zahăr pudră. Amestec foarte bine, la viteză mică, bineînțeles. Am bătut bine frișca. O voi pune deoparte. Acum voi bate această cremă care s-a răcit și ea până când o fac așa mai finuță. Am bătut foarte fină și crema. O voi pune și pe ea deoparte. Acum voi amesteca și untul cu mixerul. Amestec bine untul. Am amestecat bine. Peste acest unt o să adaug din cremă și voi incorpora foarte bine crema în unt. Adaug și așa până termin crema. Am pus crema toată. Adun și marginile de la unt pentru a amesteca să fie perfect. Acum mixez până când îmi rezultă crema care o vreau. Am bătut crema foarte bine. Și aceasta este minunata mea cremă de top. Dintre cele mai bune creme pe care eu le ador. Aceasta este cea mai tare cremă. The best. Este atât de aerată și atât de faină. Atât de bună este. Ok, mergem mai departe. Aici avem cadaiful pe care l-am răcit bine, peste care voi pune următoarele. 200 de grame de fistic, de pastă de fistic. Așa trebuie să arate, o pastă groasă. Acum o să pun 150 de grame de dulceață de caise, foarte subțire, deci subțire să fie. Să nu fie marmeladă sau știu eu ceva mai consistent. Trebuie să curgă. Voi amesteca până încorporez cât de cât pasta de fistic, cadaiful și dulceața de caise. Trebuie să fac o cremă. Acum urmează să pun câte o lingură din frișcă. Aici. O să pun așa pe rând câte puțin. Punem frișca și tot așa amestec finuț. Acum o să golesc această compoziție în bolul cel mare pentru a putea amesteca și mai bine. Golesc totul aici și continui să amestec. Fiind bolul mai mare, amestec și mai bine. Iar acum urmează să omogenizez perfect să fie o cremă compactă. Astăzi fac o porție mare. Sigur că da, puteți face din
ouă mai puține. Am amestecat foarte bine această cremă și așa arată crema mea cu cadaif. Consistență perfectă pentru așa ceva. Iar acum trec să umplu prăjitura mea. Avem și crema de vanilie, care arată și ea de top. Am și cele două foi. Am și crema de vanilie. Am și crema de cadaif. Aici am 200-250 de cafea tare. Puneți naturală, puneți nes, puneți ce vreți. Și lapte. Cam 200 și ceva de lapte și cafea împreună. Am și crema. Aici am biscuiți din aceștia foarte subțiri de ciocolată. Acum voi pune una dintre foi deoparte și încep să umplu prăjitura mea. Acum, înainte de a pune această cremă cu cadaif, aici avem 200 de ml de lapte călduț cu care voi stropi puțin blatul înainte de a pune crema. Și o să însiropez pe toată suprafața. Am pus o hârtie de cop de desubt de blat. Am însiropat foarte bine blatul. Acum voi pune această cremă. Absolut toată o voi pune pe blat și o voi nivela foarte bine peste tot. Am întins foarte bine crema. Acum voi pune cel de-al doilea blat peste primul. Apăs ușor. Acum peste cel de-al doilea blat voi pune această cremă de vanilie. Toată, absolut toată. Și voi nivela foarte bine pe toată suprafața, în mod egal. Am nivelat bine. Acum deasupra voi pune acești biscuiți. Îi vom înmuia în lapte și cafea și voi așeza așa unul lângă celălalt. Și așa o să fac până termin toți biscuiții de înmuiat și de pus pe prăjitura mea. Dragii mei, am umplut. Prăjitura mea este foarte grea pentru că este mare. Așa arată excelent și să vedeți cât de bună e. Peste biscuiți voi pune 100 de grame de ciocolată neagră cu o lingură mare de ulei și aici am undeva la 50 de grame, cam așa ceva, tot așa cu o linguriță de ulei. Le voi topi la microunde și o să le pun ca și glazură peste prăjitura mea. Am topit ciocolata neagră pe care o voi pune peste biscuiți, pe toată suprafața de sus. Și voi nivela foarte bine peste stratul de biscuiți pentru a-l acoperi foarte bine. Am aranjat foarte bine cea neagră ciocolata. Acum voi pune și albă, dar nu pe toată suprafața, așa, pur și simplu. Din loc în loc. Pentru un aspect frumos. Am aranjat și ciocolata albă. Acum voi face așa un mic model foarte finuț peste stratul de biscuiți. Niște valuri. Este gata. Am terminat de așezat ciocolata albă neagră. Deasupra voi pune, bineînțeles, confeti. Este o prăjitură care se numește confeti. Arată extraordinar prăjitura mea confeti de astăzi. Trebuie să vă arăt cum arată. Acum la rece, pentru câteva ore bune și o să revin și cu rezultatul final. Să vedeți și din interior. Rămâneți aproape. Dragii mei, prăjitura mea confeti a stat la frigider pentru câteva ore bune.
Dumneavoastră să o lăsați să stea peste noapte, însă noi trebuie să o începem și de aceea am început-o. Așa arată prăjitura mea confeti de astăzi. Excelent arată și vă garantez că aceste gusturi combinate sunt excelente. Nu vă rămâne decât să încercați rețeta. Aici am și o bucățică. După cum vedeți, aceste straturi și crema deasupra și biscuiții care se văd și ei. Și este super. Adică nouă ne place. De poveste. Vă invit la o felie. Mulțumesc foarte mult că ați stat alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Mulțumesc frumos tuturor celor care m-ați felicitat de ziua mea de naștere. Vă doresc totul înzecit înapoi și până data viitoare la un nou video, vă doresc toate cele bune. La revedere!